regăsit la un prim episod pe acest canal. Eu acum o să vă spun de ce o să fie canalul, cum o să fie cu totul, tot detaliat. Bun, hai să, în acest timp o să ne plimbăm cu mașina, aici pe server. Vedeți acolo jos cum se cheamă rpg. Puncte. Bun. Canalul acesta va fi unul de gaming și pe el o să jucăm deocamdată CSGO, SAMP, CS 1.6 poate și văd eu ce jocuri mai am de olandez. Să-mi iau pe Steam ceva jocuri Team Fortress, poate să-mi iau, adică l-am, dar nu m-am jucat de mult. Multe jocuri. Bun. Acum hai să mergem să... Nu o să prezentăm numai canalul, cam atât ar fi fost de spus. Cred că o să fie și de vlog. Să mai pun și vlog, poate când o să-mi iau o cameră destul de bună. Deocamdată am camera de la laptop și na. Bun, hai să vedem ce joburi o să-mi iau. Hai cum era. Manda jobs. Da, hai să vedem tracker. Ce pune? Trackerul e pe acolo, atunci hai să vedem pe aici. Că pe acolo este în fundătură și hai să vedem. Cred că e aici la asta. Acolo la... Nu aici. Atunci unde că mai ar putea să fie? Hai să vedem ceva. Avem și nitro. Așa un pic, așa. Mamă, se vede. Bun. Aici. Un pic să fac ceva la... Așa. Și eu cum intru acolo? Cum intru man acolo? Frate, cum intru acolo? Scrie acolo. Ia. Aici. Am mă, pe unde? Uite pe aici. Uite pe acolo. Așa, bun. Hai să ne lăsăm. Ne lăsăm mașina și hai să mergem să vedem ce fac aici. În bară dăm slash take job. Job. Ne pare rău, trebuie să scriu regat, așa. Felicitări, acum ești tracker. Hai să luăm unul de aici și hai să vedem. Yes. Mamă, ce noroc am avut un Hai să mergem la punctul roșu de pe mapa. Minimap. Hai să vedem. Am prins calori. Pe aici? Am pe aici? Da, hai. Că vine pe aici. Dar relax serverul meu. Sau ce are? Au păcat pe server. Hai să vedem. Dar vedeți că mi ia din benzină. Da, 100%. N-are ori fi făcut ei așa, ori e bug. Cred că în LV. Da, cred. Stați așa să ne uităm noi pe minimap. Asta este, uite aici. Deci eu sunt pe aici, eu pe aici. E o stradă și ne dăm acolo. Ok, noi acum trebuie să mergem pe autostradă. Acolo pe aici. Așa, facem misiunea asta și încheiem și noi episodul. Pentru că filmez cu Fraps, pe aia, na. Nu știu cu ce să editez, deocamdată editez cu Power Director.
Dar nu mai știu, nu știu, Camtasia, ce mai ar fi mai bun? What the fuck? Bă, deci eu iau toți stâlpii, rar rând, deci e total. Bun. Am luat pe aici pe autostradă. Nu. Nu cred. Da, o iau bine. Hai că o iau bine. Uite ce. Are hidden. Aici. Hai să mergem un pic așa, ca și pierna. Am să mă tamponez de ceva. Ia că merge bine, hai. Așa. O strică la curbă. Nu! What? Nu te răsturna! Taxiul vieții! Mamă, ce era să mă bag în taxiul ăla. Revenim aici. Așa, bun, hai să coborăm în jos. Poate o stradă asta. Aici. Mergem direct la checkpoint. Văd că e... Hai aici. Hop! Așa, bun. Am ajuns în satul ăsta. Sătuț. Micuț. Drăguț. Mamă, bă, deci nu se putea să nu iau eu gardă. Deci nu se putea. Așa de bine conduc eu. Și așa de bine. Hai să luăm pe aici. Deci așa de bine conduc eu. N-are rost. N-are rost ce bine conduc. Number one. Dacă aș... What the fuck? Hai să rămor. Nu. Bă, țâcă. Uite ce remorchi. Bun. Așa. Bă, nu știu. Gata. Am avut ceva. M-am scos din somn. Dar am avut un pic. Hai să luăm. Așa, trebuie să iau daci una de asta. Nu? Da. Hai să luăm pe asta. Tragi cu ochii. Bă, ia-te, mă. Alea, nu se. Hai să iau pe asta. Așa, gata. Hai. Transportăm cereale. Hai să vedem unde ducem portul. Aici. Deci o luăm pe autostradă și mergem acolo. Hai că putem să mergem de aici. M-am mâncat mâna. Acolo pe aici. Ce-mi pentru ei acolo? Da, nu putem. Luăm pe aici, ba putem. Ia că putem. Am pe aici podul nostru de țară. Și pe podul ăsta frumos. Nu! Oh my fucking god. Holy fucking shit. Sunt cel mai bun om. Nu vine să credeți? Da. Da. Asta. Și cred că cam atât a fost și cu acest episod. Eu vreau să strâng măcar 2 abonați. Nu, vreau și eu să mă apuc de canalul ăsta serios vorbind să fac și eu câțiva abonați acolo, să... Când am mai mulți abonați, vă dați seama că o să fac și eu mai multe episoade. O să filmăm și cu mai mulți, o să filmăm cu niște colegi de-a mei, niște prieteni. Le-am dat undeva, nu de acolo. Da. Hai să găsim de aici un monitor, să mergem.
Cred că dacă mor, nu te dă. Nu știu. Hai să luăm de aici ceva. Hai să luăm pâjul. Da, pâjul. Hai până acolo. Ce nu știu, doamne, hai până acolo. Serverul îmi place, e bun. Serverul are 100, în jur de 100 tot timpul de oameni, de player. Admin, hai să vedem cât admin. Da, este în mod admin de level 3. Norocos, are level 3. Hai să vedem, hai să mergem până acolo. Bară V, vedem meniu? Nu. Bară V, row, sau ca. Cum frate se respawnează mașina acasă? Cum se respawnează? Frate, adică... Ba, deci nu se putea să nu ai o stepă. Ok. Hai să mergem sus și când ajungem acasă terminăm episodul. Am început, nu știu la cât am început, nu m-am uitat la ceas, dar nu-i bani. Așa, bun. Azi cred că o să pun vreo 2 episoade, cred, nu zic nimic, dar cred. Nu am deloc. Pentru Roma. Nu am dat. Hai de unde e. Casă frumos. Casă frumos. Amenajat frumos. Casă frumos. Eu dorm, stați să vă arăt unde dorm. Da, am crezut. Uite aici, asta e camera mea. Uite aici pun eu laptopul. Așa să mă culc. E somn. Da, lume. Și cam atât a fost cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare. Dacă v-a plăcut, un like și un subscribe. Ok. Goodbye.